Cât de greu credeți voi că o să fie să obținem Blizz roduri sau Blizz powder ca să putem să facem Cryotium pentru upgrade-uri mai bune și pipe-uri mai bune? Episodul de astăzi o să se învârtă în jurul automatizărilor. Și cum eu am fost un băiat harnic și m-am pus deja pe treabă și am automatizat câteva chestii, cred că ar fi bine să vă explic și cum funcționează acele mașinării. Povestea începe de la dorința mea de a face upgrade-urile de Signalum sau ceva de genul acela pentru toate mașinăriile din Thermal Expansion. Iar ca să facem upgrade-ul acela de Signalum, e bine, avem nevoie de Cryostium Dust. De aici și întrebarea de la începutul episodului de altfel. Iar ca să facem acel Cryostium Dust, avem nevoie de Blizz Powder. Cum obținem acest Blizz Powder? Păi este destul de simplu. Avem nevoie de două mașinării pentru acesta. Avem nevoie odată de Fluid Transposer și după aceea avem nevoie de o mașinărie care să ne facă Snowballs. După cum bine ține minte din episoadele trecute, deja avem Glacial Precipitatorul acesta care ne face bulgări de zăpadă. Și bineînțeles că Fluid Transposer am mai folosit și la alte chestii, deci deja le avem pe aici prin zonă. Cum putem noi totuși să facem rost de șmecheriuța asta de Liquid XP sau de Essence of Knowledge? Păi, cam simplu din punctul meu de vedere. Dacă țineți voi bine minte din episoadele trecute, am zis că eu folosesc Nuclear Furnace-ul ăsta de multe ori pentru a putea să fac rost de experiență. După cum puteți să vedeți, am 33 de nivele în momentul de față și Tome of Knowledge-ul ăsta absoarbe practic toată experiența pe care eu o am acumulată. Dacă mergem frumușel la Fluid Transposer și schimbăm modul de aici de pe găleata asta, îl punem pe Empty și aruncăm aici un Tome of Knowledge cu niște experiență în el, putem să vedem că experiența din Tome of Knowledge se duce, uite aici, bine, îi spune Essence of Knowledge, dar este același lucru ca și experiența. Iar acum noi dacă schimbăm modul aici înapoi pe fil și am aruncat aici doi bulgări, am reușit să obținem o bucățică de Blizz Powder. Și avem nevoie de două bucățele doar pentru a putea să ne facem ciclul infinit de a crea Blizz Powder. Da, chiar ați auzit bine, am zis ciclu infinit. Chiar este infinit. Dacă ne uităm aici, avem două mașinării puse una lângă alta. Avem odată pulverizerul acesta și avem din coace fluid infuserul. Blizz powder ăsta trebuie să-l facem doar o singură dată folosindu-ne de experiență. După cum ziceam, ne trebuie doar două bucățele. Pentru că pe urmă, dacă ne folosim într-un fluid infuser de o găleată de oxigen împreună cu două bucățele de blizz powder, putem să facem un blizz rod. Blizz rod pe care după îl aruncăm într-un pulverizer și obținem 4 bucăți de blizz powder și cu o șansă de 50% să obținem și un bulgăr de zăpadă. Iar aceste 4 bucățele le putem arunca înapoi într-un fluid infuser cu 2 glezi de oxigen să obținem alte 2 blizz roduri și tot așa ciclu se repetă la nesfârșit până în momentul în care obținem cât blizz powder vrem noi și câte blizz roduri vrem noi. Deocamdată am aici setat un cache cu 260 Blizz Powder și din coace un cache cu 35 de Blizz Roduri. Sus, bineînțeles, avem un exporter care bagă înăuntru Blizz Roduri împreună cu un detector care în momentul în care ajunge la 250 de Blizz Powder în sistem oprește acest exporter. Din coace am avut nevoie de două exportere din păcate. Unul sus care să bage Blizz Powder în șmecheriuța asta de Fluid Infuser și unul aici jos, pardon, în cred că dreapta lui dacă ne uităm așa, care să bage oxigen. De unde avem oxigen? Dacă mai țineți voi minte, aici undeva am făcut o cameră care să ne producă nitrite something something cu toate chemical reactorurile astea și așa mai departe. Zici că am fost la ora de chimie, nu altceva. Și avem aici un electrolyzer care dacă îi dai apă și energie, îți împarte apa în hidrogen, în oxigen și în deuterium. Iar acum, noi fiind un picuț mai șmecheri, ce am zis? Haideți să mai adăugăm încă două tankuri aici. Unul să fie pentru oxigen, unul să fie pentru deuterium, bineînțeles cu external storage pe ele. Și haideți să mai adăugăm încă un importer la electrolyzerul nostru care să scoată oxigenul și deuteriumul din
electrolyzer și să-l ducă în tankurile astea două. Cum putem face să funcționeze totuși electrolyzerul ăsta la infinit, fără să se umple cu gaze și așa mai departe? Păi e destul de simplu. Dacă ne ducem la Site Configuration, la output tank-ul de hidrogen, l-am pus pe Void Access, la fel l-am pus pe toate. Și în momentul în care tankurile noastre cu hidrogen, oxigen și deuterium o să fie pline, acesta o să funcționeze în continuare, o să ne consume, bineînțeles, din păcate 440 RF per tick, dar nu este o problemă așa de mare, însă el o să meargă în continuare și o să producă gazele respective non-stop, fără nicio problemă. Și uite, așa avem și oxigenul necesar pentru a crea Blizz roduri. Dar, din păcate, merge un picuț cam greu. Electrolyzerul acela funcționează un picuț cam încet, însă la câte, cum să zic eu, la câte Blizz roduri sau Blizz powder-uri o să folosesc eu, probabil că nu o să fie o problemă chiar așa de mare. O să se facă încet încet un backup. Aici am pus să se oprească la 500 de Blizz roduri. Probabil dacă o să consumăm mai multe, o să cresc aici la 500 și aici la 1000 și nu o să mai am bătăi de cap. Acum ce vreau să fac este să îi mulțumesc odată lui X Special pentru că ne-a lăsat un comentariu la episodul trecut. Nu știu din ce cauză nu a apărut comentariul, probabil și l-a retras sau ceva, dar eu am apucat să-l văd în notificări, în care ne zicea să ne facem o grămadă de granite, andesite și așa mai departe, pentru că o să avem nevoie în Nuclear Craft și într-adevăr o cam avut dreptate omul și am setat aici trei mașini, avem trei igneous extrudere, unul care face diorite, unul care face andesite și unul care face granite. Trebuie doar să le dăm apă. Le-am dat odată niște lavă, după aceea trebuie doar să le dăm apă și produce orul, orul blocul respectiv până când se umple cache-ul, că după aceea nu mai are unde să mai unde să mai bage. Și acum dacă ne uităm noi un picuț pe astea, uite așa, și dăm un use, putem să vedem că într-un rock crusher o să ne dea diferite chestii, cum ar fi, uite, arsenic sau beryllium sau alugentum, nu știu sigur ce asta, astea le obținem din andesite și din fiecare chestiuță de asta obținem niște lucruri diferite, după cum putem să vedem, sulf și alte chestii și din diorite cred că la fel. Da, zirconium și carobite, Jesus, fluorite, mamă, au astea niște nume ceva incredibil. E bine, de ce avem noi nevoie de chestiile astea? Păi, treaba stă în felul următor. Dacă o să ne uităm, uite aici vreau să ne uităm, la quest-uri, dacă ne uităm la Fission Core-ul ăsta pentru Fission Reactor, o să vedem că o să avem nevoie de Elite Plating. Și Elite Plating-ul ăsta se face dintr-un Crystal Binder și DU Plating. Ăsta nici măcar nu l-am văzut, abia acum l-am văzut. Holy moly! Se face cu sulf și cu... păi uranium din ăsta avem, fără nicio problemă. Dar Crystal Binder-ul ăsta se face din Crushed Whatever, e prea greu să pronunț în momentul de față cuvântul ăla, sincer să fiu cu voi, din Crushed Obsidian, Magnesium Dust și din Calcium. Ăsta îl obținem parcă din Granite, dacă bine ține minte. Și Calciumul ăsta, well, o să trebuiască să trecem iarăși printr-un dita mai procesul chimic să facem noi rost de chestia respectivă. Deci o să dureze un picuț până când o să ajungem în punctul ăsta să facem fusion reactorul. Oricum o să trebuiască să-l facem ca să putem să deblocăm quest-urile astea la alte, să le facem și pe astea până la urma urmei. Noi acum o să ne punem să facem, de fapt ne-am pus deja să facem chestiile astea fără să avem quest-urile active. Și pe lângă asta, ce am setat eu aici sus, dacă ne uităm la Signalum, cum se face, o să vedem că se face într-un Fluid Infuser din Shibuichi Alloy împreună cu Destabilized sau whatever Redstone. Deci practic niște Redstone topit, dacă ne uităm noi bine, ca să facem rost de Signalum. Și atunci o să trebuiască să automatizăm și chestia asta. Deocamdată am automatizat aici producția de Redstone topit. Avem melterul ăsta aici, care are deasupra un exporter cu un crafting upgrade dinăuntru, care să crafteze blocurile de redstone, care vin aruncate în șmecheria asta. După care avem jos aici pus un importer, care să scoată dinăuntru redstone-ul ăsta și să-l bage în tank-ul ăsta pe care l-avem noi aici, cu un external storage. Uite așa. Am atât de multe external storage-uri, importeruri, exporteruri și alte chestii de genul ăsta și cabluri, încât cred că dacă mă duc aici și mă uit la câtă energie îmi consumă mie
pot să te iau pe tine jos, nu pot, pot să te... Mai bine sparg, ce sparg? Dar pe tine te spargi, că n-am ce face. Și dacă dăm un click dreapta pe ăsta să vedem câtă energie consumă, consumă aproape 32.000 FI per tic. Deci e nebunie. A, ba nu, stai. Consumă numai 490. What? Serios? Am atât de multe chestii și consumă doar... Man, eu tot timpul am crezut până acum că ăsta consumă 32.000 FI per tic. Cred că nebunesc. Deci de-abia 490 și am atât de multe chestii conectate la el. Trecând peste gafa de mai devreme în care chiar am crezut că șmecheria consumă 32.000 FI per tic, deci n-am văzut așa ceva. Trecem mai departe un picuț în a automatiza signalul ingăturile astea și ce avem noi nevoie în momentul de față mai exact? E bine, o să ne trebuiască pentru a face signalul ingătul, după cum ziceam, și buicii aloiul ăsta și pentru ele am pregătit deja. Uite aici așa avem două pattern-uri, pac, pac, să le punem aici în aloi furnace-ul ăsta. Și am făcut și un pattern pentru LED Platinum Alloy. De șmecheria asta avem nevoie pentru a face, pentru a face enderium ingăturile, avem nevoie de LED Platinum Alloy-ul acesta, care să vină infuzat cu Resonant Ender. Resonant Ender nu prea am în momentul de față așa de mult, fiindcă trebuie să automatizăm și producția de Ender Pearl-uri. Dar m-am gândit că este mult mai ok să fac treaba asta, uite așa, cu crafterul și cu alloy furnace-ul ăsta de aici, decât să fiu nevoit să fac încă două alloy furnace-uri, câte una pentru fiecare aliaj în parte, care să-mi producă unul Shibuichi și altul LED, Platinum și așa mai departe. Și atunci, ce trebuie noi să facem? E bine, o să iau fluid infuser-urile astea de aici și o să parchez unul aici. Ok, și unul aici, uite așa, și acum ăsta o să vină spart, ăsta o să vină spart, ăsta o să vină spart și ăsta o să vină spart, perfect. Cablurile astea, în teorie, ar trebui să le mănânce direct, da, vacuum letter-ul care era acolo. Și acum am nevoie așa, de external storage, o să am nevoie de două, de astea o să am nevoie de toate patru. Și avem nevoie să punem aici sus un exporter, acolo un exporter, aici un exporter și acolo un exporter. Astea o să vină sparte împreună cu asta de aici. Și aici o să trebuiască să punem, uite așa, pac, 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 și ăsta cu fața în sus. Și tu, bam, și pac, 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 cu fața în sus. Acum putem să punem aici liniștiți înapoi cover-urile astea, ca să arate frumos. O să găsești acolo un cover să-l pun și aici ar trebui să mai pun niște cover-uri. Perfect. Ne trebuie acum două cache-uri. There we go. Avem și astea două cache-uri. Pac și pac. Ăsta ar trebui să fie gol, ăsta ar trebui să fie gol. Perfect. Le punem, uite aici, în zona asta. Extraordinar, dragă domnule Iohannis. Și ne trebuie un bucket, un bucket pentru noi, prietenii voștri. There we go. Văd că deja avem și buici alloy aici, deci putem să luăm un picuț. LEAD. Avem și niște LED Platinum, perfect, putem să luăm și din ăsta. Și ce o să facem noi? O să venim aici și o să facem asta, chestia asta. Pac, așa. Tu o să primești input de sus, perfect. Tu o să primești input din stânga. Perfect. Și output-ul o să fie în spate. Uite așa, în spate vreau să fie output-ul. Excelent. La asta o să facem altă treabă. O să-i dăm input-ul tot așa de sus. Ăsta alt input o să fie din dreapta. Și output-ul din nou o să fie în spate. Și acum trebuie noi să ne scăpăm de conduitele astea de aici. There we go. Una e jos. A doua la fel și ne ducem aici și scriem flux sau nu, de fapt nu-i conduit, se numește altcumva duct. Ok, de duct avem nevoie. Signal un plated, o să avem nevoie de două și item ducturi, din nou o să avem nevoie de două. O să luăm frumos signal un plated ăsta și o să-l punem aici ca să primească asta energie. După care sub ele o să trebuiască să punem... De ce, mă rog, nu te conectezi tu acolo, că nu înțeleg.
Când neatenția este mare și în loc să pui signal umplated item ducturi, pui signal umplated fluid ducturi. Cause why not? Oh, Doamne, nu-mi vine să cred. Astăzi sunt foarte, foarte neatent, nu știu ce se întâmplă cu mine, dar item. Ok, scriem item ducturi și nu înțeleg de ce nu mai am signal umplated item ducturi. Îmi trebuie două de aici și două de aici. Uite așa, și acum dacă facem noi treaba asta împreună cu asta, ar trebui să funcționeze de minune. Perfect, tu acolo și tu acolo. Extraordinar, dragă domnule, extraordinar. Ce trebuie să facem noi acum este să punem aici așa frumos la exporterul ăsta, deși cred că o să-mi trebuiască două chestii aici puse deasupra, dacă nu mă înșel eu. Da, o să punem și detectorele mai încolo picuț, dar deocamdată. Aici sus mă interesează să intre și bici aloi, care în mod normal ar trebui să vină fără nicio problemă aici. După care, aici, pe partea asta, o să trebuiască să punem pe fluid și să se întâmple treaba asta. There we have it. Perfect. Acum chestia este în felul următor. Din coace o să trebuiască să punem LED Platinum aloiul ăsta aici sus. Și o să luăm de aici Resonant Ender-ul ăsta. Și pe partea asta o să facem treaba asta. Fluid, pack. Și atunci o să se întâmple treaba asta. Acum eu o să trebuiască să iau de aici frumușel itemele astea, să le pun unul aici și să-i dau lock la chestia asta. O să luăm pe ăsta pe sus și o să-l punem acolo. Nu știu sigur dacă i-am dat chestii ăstea prioritate, încă nu. Bun, perfect. Prioritate pe 20. Ție la fel, prioritate pe 20, excelent. Și enderimul ăsta se face un picuț cam greu din punctul meu de vedere. Treci acolo, blocăm ăsta și luăm de aici și îl punem, uite, acolo. Acum ce trebuie eu să fac este să scriu aici detector, să dau la două detectere să se crafteze și în momentul în care o să am detectorele respective, să le pun aici sus, în așa fel încât să blocheze treaba asta din a mai băga LED Platinum Alloy. În momentul în care ajungem la, nici nu știu, cred că pot să pun 1000, la fel cum am pus la majoritatea ingăturilor de până acum. Și așa o să avem automatizat producția de Signalum ingot și producția de Enderium ingot pentru viitor. Am uitat să menționez două chestii mari și late. În primul și în primul rând, mașinăriile din Nuclear Craft au nevoie de câte un servo ca itemele să fie extrase din ele. Din moment ce nu fac parte din categoria asta de moduri Thermal, Thermal Dynamics, Thermal Whatever, nu au opțiunea de... Plus că nu au ele opțiunea de auto-eject items sau ceva de genul ăla, cum au, spre exemplu, cum are ăsta. Dacă dăm aici la configuration, vedem că avem auto-output enable. E bine, astea nu au opțiunea respectivă și am aruncat direct două servouri din astea simple pe spate la fiecare țeavă de aici și în momentul de față, după cum vedeți și voi, astea fac față, ținând cont de faptul că nu am băgat așa de multe upgrade-uri în mașinăriile astea încât să meargă cu viteza luminii treburile. Și al doilea lucru, ei bine, pentru a funcționa toată treaba cum ar trebui să funcționeze, trebuia să pun aici niște crafting upgrade-uri la exporterele care aveau aloiurile în ele. Din ce cauză? Bine, eu nu am două aloi furnace-uri care să îmi funcționeze în paralel cu fluid infuser-urile astea ca să-mi facă, cum îi spune, și buicii aloi și respectiv lead platinum aloi. Eu am făcut două rețete pe care le-am pus, uite aici, la alloy furnace-ul ăsta sus și din cauza asta trebuie să avem aici sus crafter upgrade-urile astea ca sistemul nostru să știe să crafteze aceste alloy-uri pentru a le băga în fluid infuser-urile astea. Și din coace la melter-ul ăsta am ales până la urma urmei să pun redstone aici, să nu mai pun blocuri de redstone. Nu știu, un bloc de redstone cred că ne dă 9 bucket-uri sau nu mai știu exact. Ba nu, aproape două găleți de redstone topit ne dă aparent un bloc și o bucățică de aia de redstone ne dă 200 de milibucket-uri sau ceva de genul ăla, plus că se topește mult mai repede față de cum se topește un bloc. Așa că am zis, pentru ce să ne mai chinuim, numai bine avem acum un crafting upgrade în plus pe care poate o să putem să-l folosim, știu și eu, mai încolo la orice altceva. Putem să răsuflăm puțin ușurați, fiindcă am terminat cu automatizarea producției de Signalum
Cred că nu mai știu să citesc. În ultima perioadă toate cuvintele astea mi s-au dat peste cap în mintea mea și a ieșit un terci pe gură. Terminând treaba asta, trebuie acum să ne apucăm să automatizăm și producția de Enderium. Mai exact, trebuie să automatizăm producția de Ender Pearl-uri ca să putem să facem Resonant Ender, ca să putem continua cu producția de Enderium. Dar până să ajungem la Resonant Ender, trebuie să ne punem să mutăm câteva chestii pe aici. Mai exact, toată producția noastră de lavă și de obsidian trebuie mutată într-o altă cameră ca să o facem un picuț mai eficientă și pe lângă asta să putem să o conectăm la sistemul nostru automatizat. După ce am terminat cu treaba asta cu lava, trebuie să ne mutăm aici în partea asta în camera în care am mai făcut încă un miniaturization field, doar că un picuț mai mic. Dacă bine ținem noi minte, ăsta de 5x5 ne ajută să facem niște chestii mai mari un picuț. Și aici sus am pus unul care să fie de 3x3x3, practic ăsta e primul miniaturization field pe care l-am folosit vreodată. Și ăsta împreună cu un autoclicker și împreună cu un copy-paste gadget ar trebui în teorie să ne ajute să automatizăm producția de enderpearl-uri. Însă, după cum ziceam, până să ajungem să putem să automatizăm enderpearl-urile, o să trebuiască să automatizăm producția de lavă și producția de obsidian. De asta am și pus camera asta aici, este un giant compact machine, cred că, dacă nu mă înșeală pe mine memoria, este de 11x11x11. Și aici vreau să mă pun eu frumușel, să fac în partea de jos cel mai probabil să fie producția de lavă, după care un picuț mai sus de aia să avem producția de obsidian. M-am pus și am dărâmat vechea noastră fermă de obsidian și de lavă de aici din camera pe care o aveam înainte. Și m-am pregătit deja să o facem în camera asta de aici. E bine, aici o să avem mult mai multe crucible-uri și mult mai multe barrel-uri care să ne producă, bineînțeles, obsidian față de câte am avut pe partea cealaltă. Ceea ce înseamnă că o să trebuiască să facem și mult mai multe thorium 230 blocuri. Și îi un chin să faci blocurile astea, nu vă puteți imagina, pur și simplu. Pentru fiecare bloc de genul ăsta ne trebuie 9 bucăți de thorium 230 și acest thorium 230 se face din 9 bucățele de tiny clump of thorium 230, care se obțin într-un isotope separator dintr-o bucățică de praf de thorium. Este o chinuială totală să facem rost de blocurile astea de thorium. În momentul în care o să am chef să îmi pierd o bucată bună de timp să fac chestiile alea, o să umplem și partea asta. Și o să mai punem și aici. Ne mai trebuie încă, ținând cont de faptul că sunt 11 și aici sunt 4 și aici încă unul, încă 55 de blocuri de thorium. Și pe lângă asta ne trebuie și 55 de crucible-uri. Crucible-uri care, dacă bine ținem noi minte, se fac cu un Ender Pearl și cu un Tiny Glitched Machine. Ei bine, Glitch Machine-ul ăsta, sau mă rog, Tiny Machine-ul, în principiu se face fie cu machine casing și chestiuțele astea, fie putem să-l facem aici folosindu-ne de un Ender Pearl. Oricum ar fi, noi o să avem nevoie de 55 de enderpearl-uri. Lucru pentru care lucrăm fix în momentul ăsta, dacă vine să credeți. Am rezolvat deocamdată treaba asta. Am pus thorium-ul ăsta pe jos. Am pus aici un cobblestone generator care cel mai probabil o să vină mutat ceva de gen în partea asta. Și hai să facem treaba asta, uite așa. Ăsta o să fie pe extract și să fie redstone mode always active. Mă interesează, poate să... Hai să punem să extragă pe negru, spre exemplu, ca să facă treaba, pune round robin-ul ăsta pe on și dacă țin eu bine minte, am făcut și 8 extract speed upgrade-uri. Ăsta zice că primește maxim 15, să văd, pot să mai fac niște din astea? Recipe? Unde ești, mă? Recipe? Ar trebui să mai pot să mai fac încă câteva. 14 și cred că mai trebuie încă un piston. Respectiv o torță de redstone și pot să mai fac încă unul din ăsta. Perfect. Și acum aș putea eu să pun astea aici. Ok, excelent. Și mi-am făcut mașinăria asta micuță. Conduit probe. Dacă ținem shift și dăm de scroll, ni se schimbă modul. În modul ăsta, în mod normal, verificăm ce se întâmplă cu conduitele și în modul ăsta alt e un copy-paste machine. Dacă ținem shift aici, ne spune că ținem shift și click dreapta pentru a copia și click dreapta simplu pentru a da paste. Acum cum se face asta?
nu-i chiar atât de greu pe cât v-ați gândit voi. Ne trebuie niște electrical steel, care se face din steel ingături împreună cu împreună cu silicon, ceea ce nu e chiar așa de greu. Și ne trebuie un Yetta wrench, care din nou niște steel ingături împreună cu un stone gear, easy peasy, niște fier, dar Grain of Infinity-ul ăsta a fost un picuț greuț de obținut. În ideea în care trebuie să te duci să dai foc la bedrock. Și bedrock-ul respectiv îl găsim fix aici, în afara tiny compact machine-urilor, sau compact machine-urilor, nu tiny. Mi-a luat-o creierul asta. Deci aici ne-am spawnat prima dată când am început noi aventura noastră pe acest modpack. Poți să vii aici cu un flint and steel și îi dai foc la chestia asta. Și apoi stai și aștepți. Și câteodată dă fail, dar uneori face un sunet ciudat, ca și un fel de poc, pâr, poc, ceva. Și îți dă un chestiuță din ăsta, un Grains of Infinity. Revenind înapoi aici, trebuie să mă pun eu frumos acum și să dau click dreapta pe o chestie de asta. Și o să facem treaba în felul următor. Nu ne interesează extractul deocamdată, deci putem să lăsăm așa. O să ne intereseze în schimb insert-ul și ăsta să fie pus pe negru. Perfect, dragă domnule, perfect. Și din coace la fluid o să ne intereseze să avem insert-ul. Nu prea cred că o să mă intereseze, pe cât o să mă intereseze extract-ul și să-l punem pe always active. Perfect, perfect. Deja se întâmplă treabă și minuni pe aici și se face lavă. Și acum eu, dacă dau un shift click dreapta pe chestia asta, am copiat setările și trebuie să mă duc să dau click dreapta pe fiecare prostiuță de asta ca să pot să îi dau eu paste la setările pe care le aveam puse la conduita cealaltă. Trebuie numai să le nimerez pe toate, să nu cumva să le pun invers. Acum deasupra la chestiile astea o să trebuiască să punem noi stone barrel-uri, ceva în genul acesta. Și o să trebuiască iarăși să dăm un click dreapta pe astea și să ne ocupăm de configurarea fiecarei țevi în parte sau ceva de genul ăsta. O să trebuiască cumva... De aici o să scoatem obsidianul, ceea ce înseamnă că o să trebuiască să dăm extract la chestia asta. Dar cum o să-i dăm noi extract? Pe blue, purple, cyan, light gray. Odată ce am terminat șmecheriuța asta, o să ne fie nouă destul de simplu să mai luăm încă un item conduit, spre exemplu, să-l punem aici. Și mă gândesc acum unde ar trebui să am eu podeaua. O să fac ceva de genul. Deci, practic, asta o să-mi fie podeaua. Aici probabil că o să mai avem încă un cobblestone generator. Și aici o să vină podeaua. Deci, cam la nivelul ăsta, să zicem noi. Și practic aici o să mai vină încă un rând de crucible-uri cu barrel-uri. Aia înseamnă că undeva pe aici ar trebui să-mi vină un cache cu obsidian, adică cache-ul ăsta, care să fie deasupra la podea. Să putem să-l vedem și așa mai departe, și ăsta să vină băgat în perete. Ceea ce înseamnă că dacă eu pun un item conduit aici, n-ar trebui să avem probleme când vine vorba de a acoperi item conduiturile ca să nu se vadă. Astea, din păcate, în mod normal, Andrew are o mașinărie, un painting machine, după cum bine știți câțiva probabil care v-ați uitat la episoadele trecute. În mod normal, Andrew are un painting machine cu care putem să mascăm cum ar veni conduitele astea, să facem ceva un fel de bloc care să le mascheze. Din păcate nu avem în mod pe acesta painting machine-ul respectiv. Aia e mica, marea problemă. Tu ar trebui să fii în insert pe gray. Pac, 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 pac. Uite, avem și alb. Man. Gray. Gray, insert, extract, nu ne interesează deloc. Și undeva deasupra lui o să trebuiască, să avem un tunnel care să ne permită să punem deasupra lui un external storage, să putem să avem obsidianul la noi în sistem. Ia uite ce câmp minunat cu butoaie cu lavă. Tot ce trebuie să facem acum este să punem apă pe nivelul ăsta, pe deasupra lor, ca toată lava asta să se transforme în obsidian și să ajungă în cache-ul nostru. Și acum, dacă tot am rezolvat toată schemuța asta,
o să intre în joc Iron Soul ăsta pe care l-avem aici. Dacă luăm noi niște glass, cred că ia să vedem, glass, am ceva glass? Uite că am câtva și facem treaba următoare. Îl punem aici cumva ceva de genul ăsta. Nu știu sigur câte o să-mi trebuiască, dar o să facem 10 deocamdată, ceva în genul ăsta. Și facem treaba asta și cred că mai putem să mai facem încă o dată. Și cred că aici e maximul pe care putem noi să-l facem. O să pot să vin aici și să fac chestiuța asta. Să... să-l pun greșit. Să pun așa niște panouri de-astea de sticlă. Și deasupra, pe șmecheriuța asta, să mai fac încă o treabă de genul ăsta cu niște panouri de sticlă, ca toată apa pe care o avem noi aici în spate să nu plece de acolo. Acum arată un pic ciudat, in gonna lie, dar dacă vreau neapărat să fie cât mai discretă toată treaba asta, pot să fac chestia următoare. Pot să iau panourile astea de sticlă și să le pun așa și să fac glass strip-uri, care, spre exemplu, aș putea să le pun ceva de genul acesta ca să blocheze toată apa care o să vină pusă aici deasupra. Dar nu știu sigur ce să zic, dacă e mai bine așa sau mai bine așa. Probabil că o să facem cu glass strip-uri chiar dacă o să arate ciudat. Deocamdată se vede destul de interesantă treaba. Acum să vedem cum o să se vadă în momentul în care o să pun apa aici. Ups. Ceva de genul ăsta o să trebuiască să se întâmple. Pac și tu acolo, pac și tu acolo și acum... facem surse de apă, mamă cât lag. Nu știu dacă lagul ăsta e pur și simplu de la conduitele care funcționează în momentul de față sau de la blocurile, cred că de la blocurile sursă de apă a fost problemuța, sincer să fiu cu voi. Pot să spun că am fost un om foarte harnic. După cum putem să vedem și noi, fabrica noastră de lavă și obsidian este gata. Am pus pe ambele părți câte 44 de crucible-uri care să producă lavă și 44 de stone barrel-uri care să ne producă obsidian. Nu vreau să menționez din nou cât de greu a fost să obținem toate blocurile alea de thorium. Jesus, a fost chinuială totală. Pe partea asta, la altă, unde avem și cache-ul, am pus și două tank-uri cu upgrade-uri de signal, de signalum, care sunt conectate, bineînțeles, la niște external storage-uri. Și dacă ne uităm noi aici în fluid grid-ul nostru, vedem că avem 640 de găleți de lavă. Nu cred că o să mai avem noi vreodată problemă cu lava, sincer să fiu cu voi, sau cu obsidianul de altfel. Și aici dacă dăm o fugă până în interior, unde este un picuț cam lăguț din păcate, o să vedem că avem aici 256.000 de bucăți de obsidian. Deci obsidian și lavă nu cred că o să avem probleme pe modpack-ul ăsta de aici încolo. Pe lângă toate astea, după cum ziceam, am fost destul de hărnicuț, așa că o trebuie să fac ceva cât timp așteptam să se facă șmecheria aia de thorium. Și m-am pus aici frumușel și am automatizat crusher-ul nostru. Dacă intrăm aici și ne uităm, avem aici jos un cache care în mod normal ar trebui să aibă în el coke dust, da, coke dust, bine zic. Și aici avem un external storage. Din nou cu prioritatea pe 20, doar că puf, uita să o pună. Și aici sus avem un exporter și un detector. Detectorul este setat să emită un semnal de redstone în momentul în care suntem sub 10.000 de bucăți de coke dust. Și exporterul ăsta, când primește semnalul de redstone, trebuie să ne arunce înăuntru un crusher blocuri de coal coke. Bineînțeles cu un crafting upgrade aici ca să ne crafteze blocurile respective de coal coke. Acum, din păcate, nu am automatizat, mă rog, e automatizat într-un fel sau altul producția de coal coke, doar că nu e setat în așa fel încât să ajungă coal coke-ul respectiv la noi în sistem. Deci, în momentul de față, deocamdată e pe pauză toată treaba asta și în partea asta, la altă, uite aici, dacă ne uităm noi frumușel, am adus industrial squeezer-ul nostru în zona asta și avem tras de aici un cablu care se duce frumușel pe aici și aici avem un exporter care o să bage coke dust în industrial squeezer-ul nostru și din coace avem un cache care o să primească automat hop graphite dust-ul din industrial squeezer și este pus, bineînțeles, pe un external storage, după cum v-am obișnuit până acum. Însă automatizarea nu se oprește aici, măi oameni faini. După cum ziceam, noi trebuie să automatizăm producția de ender pearl-uri. De asta ne-am și pus să facem camera asta care să ne producă
tone de obsidian și de lavă, dar cel mai mult ne interesa obsidianul. Așa că a sosit timpul să lucrăm la enderpearl-urile noastre. Și bineînțeles că m-am apucat deja. M-am apucat deja să fac treaba asta, fiindcă era un picuț mai mult de muncă și era un picuț mai complicată treaba, după cum o să vedeți voi în câteva momente când o să încep să vă explic ce Dumnezeu se petrece aici. În teorie, treaba este foarte simplă. Mă rog, de fapt, în practică. În practică, treaba este foarte simplă, dacă îmi permiteți. Avem aici un timer care se duce într-un inverter cell, care merge într-un NOT gate, care se duce într-un repeater, care merge mai departe într-un dropper și care activează practic dropperul și autoclickerul ăsta. Acum, ce se întâmplă de fapt în spate la toată treaba asta? Autoclickerul ăsta, atâta timp cât primește un semnal de redstone, este oprit. Nu dă click deloc. Iar aici în spate, după cum putem să vedem, avem un inverter cell. Toate astea fac parte din Project Red. Dacă ne uităm noi aici în spate, avem o grămadă de circuite de redstone pe care în mod normal le făceam cu repeatere și cu torțe de redstone și cu praf de redstone în Minecraft Vanilla. Astea toate sunt puse frumușel într-un bloc micuț, sunt integrate destul de mișto. Și ce avem noi aici? Avem un timer pe care putem să-l setăm când dăm click dreapta pe el. Timerul acesta este setat pe 12 secunde. Din timerul acesta se duce un semnal de redstone către un inverter cell. Ce face inverter cell-ul ăsta? După cum putem noi să vedem, avem o chestiuță aici care seamănă cu un fir din ăsta de redstone care este activ. Și practic ăsta dă semnal de redstone în dreapta și în stânga lui, ceea ce înseamnă că autoclickerul nostru în momentul de față este dezactivat. O să vedem mai încolo de ce este importantă treaba asta. În momentul în care timerul nostru vine și dă un semnal de redstone, activează partea asta de aici din mijloc de redstone și dezactivează partea asta de sus. În momentul în care ăsta rămâne fără semnal de redstone, el o să dea click dreapta, este setat pe click dreapta. Și după o scurtă perioadă de timp, după ce autoclickerul nostru da click dreapta, trebuie să arunce și dropperul ăsta un item. Și atunci cum facem treaba asta? Ei bine, am pus aici un NOT gate. NOT gate însemnând că în momentul în care partea asta din NOT gate primește semnal de redstone, celelalte părți nu o să emită. Adică e ca și cum ar fi un circuit în care tu trimiți curent, dar el nu trimite mai departe. În momentul în care oprești curentul, el o să trimite mai departe curent. Exact pe invers. Și de aici avem un cablu de redstone care se duce în sus la repeaterul ăsta. Este un repeater un picuț mai șmecher. Din ce cauză? E bine, din cauză că poți să îi setezi timingul un picuț mai mare, poate chiar mult mai mare față de cum l-ai setat la un repeater din vanilla, plus că poți să-l pui pe perete. Ceea ce e foarte, foarte mișto. De aici semnalul de redstone se duce într-un bloc. Avem aici niște structure ducturi care se duc până în dropperul respectiv și la capătul ăsta avem un redstone relay care este setat pe redstone input aici. Așa frumos. Și ce face redstone relay-ul ăsta? Ei bine, ăsta poate să primească un semnal de redstone, să-l trimită prin conducta asta și să-l ducă până la celălalt redstone relay care este setat pe output. Și uite așa, avem un timer care acționează blocul ăsta și blocul ăsta cam în aceeași perioadă de timp, ca să zic așa. De ce avem nevoie ca astea două blocuri să fie acționate? E bine, noi vrem să facem ca producția noastră de enderpearl-uri să fie automată. Ceea ce înseamnă că o să ne folosim de copy-paste gadget-ul ăsta și de mașinăriile astea două. Copy-paste gadget-ul ăsta ce face? Poți să faci o structură după care să o copiezi cu gadgetul ăsta micuț și să dai paste unde vrei tu în lume cu click dreapta atâta timp cât tu ai materialele necesare sau le ai într-un cufăr. De asta avem setat autoclickerul ăsta să dea click dreapta odată la o scurtă perioadă de timp. Copy-paste gadgetul ăsta o să putem să îl modificăm. Adică în momentul în care dăm G, la mine e setat cel puțin pe tasta G, avem aici Edit Placement, fiindcă șmecheria asta de autoclicker nu suntem 100% siguri și nu știm exact unde o să placeze blocurile respective. Așa că trebuie să punem odată copy-paste gadget-ul înăuntru, el să placeze blocurile și în funcție de unde o plasat el blocurile, noi să ne coordonăm și să modificăm un pic treburile pe aici. În cazul meu a trebuit să îl pun cu X-ul să fie +1 și Z-ul să fie -3, la Y de obicei nu trebuie să lucrăm deloc.
Din coace în partea asta la altă, dacă ne uităm, avem un energetic infuser. De ce? Pentru că copy-paste gadgetul ăsta rămâne fără curent. După cum vedeți și voi acolo jos, scrie Energy 100.000 per 100.000. Și atunci avem un Energy conduit din Android.io care vine așa frumos aici și ne transmite energie la autoclicker și la energetic infuser. După care avem încă un item conduit care pe partea asta l-am setat să aibă insert-ul pe green și extract-ul pe roșu. Din coace, dacă ne uităm, avem un power item filter cu insert-ul pe roșu și extract-ul pe verde. Ce se întâmplă? În momentul în care copy-paste gadget-ul ăsta rămâne sub 75% putere, chestia asta îl detectează, îl trage de aici, îl bagă în energetic infuser, îl încarcă, după care îl trimite înapoi în schema asta de autoclicker. Și power item filter-ul ăsta, dacă scriem un power item filter, nu chiar așa de greu de făcut, 4 bucăți de hârtie și ne trebuie un conduit prop pe care l-aveam deja făcut dinainte. Ca toată treaba asta noastră să funcționeze, o să trebuiască acum să ne punem frumos, să tragem un cablu către mașinăria noastră și o să trebuiască să intrăm aici înăuntru frumos, să ne ducem înapoi sus, opa așa, pac și pac. O să-mi trebuiască două cache-uri, ăsta o să vină setat aici și o să-l facem așa. Și luăm din el compact machine wall-uri, le punem acolo și îl blocăm. Probabil o să pot să setez asta să-mi facă și compact machine wall-uri, că why the heck not, dacă tot sau bine să mă gândesc. Poate aș putea chiar să setez pe partea asta la altă, spre exemplu, încă un sistem de genul ăsta, să-l pun aici și ăsta la să-mi facă compact machine wall-uri și ăsta să-mi facă schema asta la altă, cum zice, ender pearl-uri și așa mai departe. Și acum aici o să-mi trebuiască niște external storage-uri pe care cred că o să le am pe aici. External storage, da? 1 și 2. Bam și bam. După care o să am nevoie de tine. Ăsta o să-l punem aici. Cu șmecheriuța asta de copy-paste gadget, ce puteți să faceți? Puteți să dați un shift click dreapta pe un strongbox sau pe un cufăr sau pe un cache sau pe orice item sau structură de storage, indiferent, și atunci copy paste gadget-ul ăsta o să-și ia itemele din strongbox-ul respectiv sau din cache-ul respectiv sau așa mai departe. O să am nevoie acum de un tunnel pe care să-l punem, uite aici, și să-l setăm să fie pe partea de cable. Perfect, uite așa și uite așa. Și ce mai trebuie mie? Îmi trebuie un exporter, there we have it, care să vină setat, uite aici, așa. Exporterul ăsta o să bage înăuntru, în strongbox-ul ăsta, obsidian și redstone. Doar că ne trebuie un crafting upgrade la schemuța asta de aici, îl punem, uite, acolo. Și înainte să facem treaba respectivă, ce aș vrea eu să fac este să iau niște cobblestone și să umplu aproape toate sloturile, uite așa, ca nu cumva să umple mai mult decât trebuie cu obsidian și cu redstone. Și acum luăm de aici redstone block, there we go, o să iau două, și obsidian, o să luăm tot așa două. O să punem aici o bucățică de redstone, aici o bucățică de obsidian și aici o să facem așa, pac, pac. Și în momentul de față, ăsta ar trebui să bage aici chestii și cred că aveam la mine un stack upgrade și pot să pun un stack upgrade, uite așa, ceea ce ar însemna că o să trebuiască să se umple astea mult mai repede față de cum se umpleau înainte. Nu înțeleg de ce nu bagă obsidianul. Poate din cauza stack upgrade-urilor? S-ar putea să-mi trebuiască mai degrabă speed upgrade-uri decât... Da, da, o să-mi trebuiască speed upgrade-uri. Speed upgrade-uri și o să am nevoie de 3. Uite așa, perfect. Și acum, bineînțeles că o să trebuiască să luăm cablu de aici, să le conectăm pe astea două, uite, așa frumos. Și să ne ducem în sus, în partea asta, unde o să am nevoie de încă un exporter. Perfect. Care să vină parcat acolo. Iar exporterul ăsta o să trimită în partea respectivă redstone. Copy-paste gadget-ul nostru este setat pe strongbox-ul respectiv și dacă eu o să încep să-l pun aici și o să trebuiască să pun și redstone, uite aici, o să pun și redstone, uite așa frumos,
și restul încet încet o să intre în dropperul respectiv. Iar acum dacă eu o să pun copy-paste gadget-ul aici, o să vedem că în câteva momente tot sistemul nostru o să înceapă să facă treaba pe care ar trebui să o facă în mod normal. Ia să vedem. Bam! Excelent! Poate chiar aici aș putea să-i dau încă un picuț de delay. Și după ce termină, bam, apare următorul. Excelent! Delay-ul e perfect. Timerul de 12 secunde, chiar pot să-l pun pe 13 sau pe 15 secunde, indiferent, n-are nici cea mai mică importantă, este perfect. Și acum trebuie să văd eu cum naiba fac ca în momentul în care ajung la un anumit număr de enderpearl-uri să opresc tot sistemul. Asta mă interesează cel mai și cel mai mult. O să facem, cred că, treaba respectivă cu un, detector, că altfel nu prea cred că avem cum. Doar că îmi lipsește ceva. Ok. Am reușit să facem și detectorul nostru și acum trebuie să văd eu cum vreau să fac treaba asta. Cred că vreau mai degrabă să vin aici afară, înapoi, și să mai pun încă un încă un cablu acolo, ca să nu trebuiască să trag 17.000 de miliarde de cabluri în toate direcțiile. Și detectorul ăsta, dacă l-aș pune aici, spre exemplu, și aș pune încă un tunnel aici, care să fie conectat la celălalt cablu, împreună cu chestia asta, și l-aș pune să zicem să emită un semnal redstone în momentul în care ajungem la, cât să zic eu, în momentul în care ajungem la 1000 de enderpearl-uri. Da, îmi trebuie un enderpearl prima dată ca să pot să reușesc să fur un enderpearl de aici. Hei, am reușit. Deci dacă eu pun asta aici și pun așa, ăsta ar trebui să emită un semnal în momentul în care ajungem la 1000 de enderpearl-uri. Semnal care în mod normal ar trebui să oprească sistemul nostru, dacă stau eu bine să mă gândesc. Acum toată chestia este în felul următor. Deocamdată eu folosesc foarte multe enderpearl-uri ca să producem resonant ender, nu? Aici undeva era, dacă țin eu bine minte, da. Folosim, folosim chestia asta ca să putem să producem niște resonant ender. Ce aș putea în schimb să fac este să scot asta de aici deocamdată, ceea ce înseamnă că o să ne oprim cu producția de resonant ender, perfect. Vreau să văd dacă merge treaba, dacă merge toată treaba respectivă. Și câte perle avem? Avem, cred că una deocamdată. Vreau să-l setez pe 10. Să vedem dacă facem 10 enderpearl-uri, dacă se oprește. Și asta ar trebui să fie enderpearl-ul cu numărul 10, dacă bine văd eu acolo. Acum sunt curios dacă șmecheria asta o să se oprească. Perfect. Și în mod normal, da, perfect. Deci în momentul de față, ăsta are semnal de redstone activ, pentru că avem deja 10 enderpearl-uri. Bineînțeles, s-o mai apuca să mai crafteze încă una până când s-au gândit ăsta să se aprindă și să detecteze toată treaba. Și în teorie ar trebui să-l oprească pe prietenul nostru de aici. Da. Ok. Trebuie să punem aici așa, când e mai mare de 10. Bun, nu când e egal cu 10, pentru că dacă cumva se întâmplă să avem 11 sau 12 sau mai multe enderpearl-uri în sistemul nostru, ăsta nu o să emită semnalul de redstone. Bun, deci mai mare. În momentul în care trece de, să zicem, 1000 de enderpearl-uri, noi o să trebuiască să emitem semnal aici care o să oprească tot sistemul nostru și nu o să se mai întâmple absolutamente nimic. Perfect. Păi acum ce vreau să fac? Să scot un enderpearl de aici, să setăm aici pe 1000, să avem enderpearl-ul, să nu ne mai facem griji. De fapt, cred că aș putea să pun chiar mai multe în puii mei. Obsidian avem, redstone avem, aș putea să pun, cred că, chiar și vreo 10.000 de enderpearl-uri, să avem acolo un caz de orice, să fim nehaliți pe enderpearl-uri. Și să mergem înapoi aici, sărim aici sus frumușel, aruncăm un enderpearl acolo. Perfect, astea o să devină prăjite, asta o să-și facă treaba și avem și enderium în momentul de față făcut automat. Yes, enderpearl-uri făcute automat, perfect. Iar aceste lucruri fiind spuse, măi oameni faini, aici o să încheiem acest episod plin de automatizări și de muncă asiduă. Eu vă mulțumesc enorm pentru că ați fost alături de mine în acest episod.
Vă mulțumesc și pentru like-uri și pentru dislike-uri dacă nu v-a plăcut, bineînțeles, episodul. Amândouă sunt apreciate. Nu uitați să lăsați și un micul subscribe pentru un neapufu dacă n-ați făcut-o deja și vă place ceea ce facem. Noi o să ne vedem pe data viitoare. Până atunci, aveți mare grijă de voi. V-am țucat. Ciao les!